Vă salut de la Biofac Nuremberg, Germania. Suntem astăzi aici la cea mai mare expoziție din lume de biofood. Un lucru interesant cu care vreau să mă împart astăzi cu dumneavoastră este cum evoluează standardurile de la țară la țară și anume ce au expus cu prioritate aceste țări sau la aceste standuri. Începem de la vecinii noștri și anume de la standul Ucrainei, unde vedem aceeași materie primă cu prioritate expusă, dar desigur au mai anexat și floarea soarelui procesată. Acum suntem la standul vecinilor din România, cu care am comunicat mult în aceste zile. Și aici la ei vedem că pe lângă materia primă se mai adaugă și materia primă din acea parte montoasă, bogată pe care au și se întinde pe suprafețe mari, ceaiurile de pădure și mierea de pădure, mierea ursului, nu știu la cui, dar sper că au mere ecologică bună, pe care o găsim aici la stand. La standul Italiei, în centrul Europei, dar tot aici la Nuremberg, în Germania, o țară perfect avansată în acest domeniu. Italia, după cum știm cu toții, chiar este un lider la food processing și aici deja nu mai găsim cereale, nu mai găsim nuci, nu mai găsim nimic, ceea ce nu este procesat. Austria, la fel, a făcut un stand impresionant și au mulți expozanți la standul țării, care sunt uniți în acest odor frumos. Standul Franței, mierea italiană am, caută în cașcaval și desertul francez îl avem pe loc. În concluzie, ce pot spun? Produsele ecologice vor fi viitor și sunt convins că nu departe, mai mult de jumătate din populație o să le consume. Despre asta trebuie să mergem și astăzi discutând cu mulți producători și procesatori, ei confirmă acest lucru. Cei care frecventează aceste expoziții, ca consumatori și nu numai anume ca procesatori, ei confirmă că produsele date sunt gustoase, produsele date sunt sănătoase și produsele date sunt de viitor. Îndemn pe cei care vreau să-și continue o activitate cumva altfel în agricultură, să se uite în această ramură, să înțeleagă că trebuie să facă și procesare și, după cum am mai spus, primul pas trebuie să creștem corect și calitativ, a doilea pas trebuie să facem prelucrare primară, un următor pas trebuie să facem prelucrare finită, iar în acest timp să ne învățăm a comercializa. Un lucru tot dificil, dar așa cum ne-au demonstrat pavilioanele de la Biofac, e posibil de făcut și noi în a noastră activitate putem de asemenea lărgi area de vânzare a produselor moldovenești. Ne revedem cu o nouă temă în lenta mea.